Am mai vorbit pe acest subiect, însă aș dori să continui, fiindcă poate nu am finalizat acea serie în care discutam despre constipație și felul în care toți ne lovim de această problemă la un moment dat în viață și că da, 2 scaune pe zi ar fi cel mai bine să avem, dacă avem 2 mese. Este ideal să ne eliberăm de aceste toxine din corp, de aceste reziduri. Și când am făcut ultimele videouri despre acest subiect, toată lumea a sărit așa, parcă, nu știu, parcă s-a simțit vinovată sau parcă ținea la acest lucru când am spus că după fiecare masă, indiferent câte mese pe zi ar fi normal. Nu este afirmația mea, deci este afirmația specialiștilor și oamenilor de știință care au ajuns la această concluzie. Că este normal ca după fiecare masă, la scurt timp, nu neapărat că se digeră ceea ce am mâncat imediat, ci împingem rezidurile vechi din corp. Ar fi normal să avem scaun la jumătate de oră, 45 de minute după masă. Împingem rezidurile vechi. Nu se digeră instant ceea ce am consumat, fiindcă nu avem tractul digestiv scurt ca la animale, ca la pisici, ca la căței, ca la știu eu ce alte animale domestice. Deci nu suntem așa. Cum am mai repet, împingem rezidurile vechi și este normal să ne eliberăm de ele. Și este normal să nu ținem cu dinții de această informație, să spunem nu, eu vreau să le țin înăuntru, e groaznic. Deci trebuie lăsate să iasă afară din noi și să acceptăm că câte mese pe zi avem, cam atâtea scaune ar trebui să avem. Nu neapărat că toată lumea are așa ceva, fiindcă mulți se chinuie și la câteva zile să aibă un scaun sau și unul pe zi este tot constipație, tot la categoria constipație intră. Și trebuie să avem în vedere faptul că constipația este un subiect foarte larg și multe sunt în joc. Adică, dacă nu avem o hidratare foarte bună, dacă nu bem un pahar de apă la fiecare oră, se întâmplă acest lucru. Deci am să vă enumăr ce ajută la starea aceasta, nu neapărat ce ajută, dar ce creează constipația în corpul nostru, de ce devenim așa. Cum am zis, apa e foarte importantă, hidratarea. Un alt lucru ar fi mișcarea. Mișcarea este foarte importantă și e logic. Dacă nu ne mișcăm, nici intestinele nu se mișcă, nici intestinul gros nu are capacitate. Stă blocat acolo. Dacă suntem sedentari și stăm pe o canapea sau la birou toată ziua, bună ziua, și nu facem nicio mișcare, vă dați seama, să te miști așa doar foarte, foarte puțin dintr-o parte într-alta sau să te întinzi puțin și aia ajută. Dar important e că după ce scăpăm de la birou să mergem și să facem mișcare. Cel puțin 30 de minute mișcare rapidă în aer liber ar ajuta atât de mult. Mersul acela rapid. Nu trebuie neapărat să alergăm, să ne rupem mușchii pe la sală, să ne rupem tendoanele sau alte cele, fiindcă mulți sunt fără experiență și se duc și trag de fiare cum ar veni din prima și după aia li se întâmplă probleme. Și lucrurile alea, și sala, și în fapt, ideea cu sala, trebuie cu măsură și cu un ghid lângă, nu ne ducem acolo fără experiență și începem. Înainte de a merge la sală trebuie, spre exemplu, să facem întinderi pentru a nu avea probleme cu ruperea de tendoane, ligamente sau întinderi de mușchi. Trebuie să ne întindem, să știm cum să facem lucrul acesta. Sunt foarte multe elemente. Nu mă duc acolo, fiindcă acolo e alt subiect. Vorbim acum despre motivele pentru care devenim constipați. Cum am spus, hidratarea, mișcarea e foarte importantă, enorm de mult, îi ajută. Faptul că nu avem fibră suficientă în alimentație și când mă refer la fibră, nu mă refer la fibra de cereale. Fibra aceea s-a dovedit și sunt foarte multe studii care susțin, și nu de acum, din anii 2000, care susțin faptul că fibra din cereale ajută într-o măsură, dar fibra vegetalelor sau frunzelor verzi sau plantelor din propria grădină sau luate de la un producător în stare proaspătă, care conțin fibră, și aici mă refer chiar și la frunzele verzi, chiar și la cele din flora spontană și vegetalele, rădăcinoasele, am vrut să spun, rădăcinoasele foarte, în special iarna, atât de mult ajută în stare crudă sau gătită sau fermentate sub formă de murături. Proaspete, nu de alea vechi de acum 5 ani care nu mai au deloc probiotice sau de acum de astă vară, că acum e ianuarie și lasă că mai au probiotice. Nu, la 3 luni după ce le-a spus la murat nu mai au probiotice. Probioticele ajută enorm, că tot vorbim de probioticele, enorm ajută la digestie și la eliminarea, la tranzitul intestinal, la eliminarea rezidurilor din corp. Ar fi atât de multe, încerc să-mi aduc aminte acum și să nu uit ceva.
din nou, subliniez, fibrele vegetale sunt foarte importante, fibrele de la rădăcinoase iarna. Nu mai vorbim aici de metodele tradiționale, compotul de prune, compotul de pere sau fructele acestea în stare crudă, pere, prune, fibră, acestea două se cunosc ca a ajutat foarte mult, dar și smochinele, dar și alte fructe care au o concentrație mai mică de zahăr. Sunt tot felul de lucruri care ne ajută să luptăm împotriva constipației și trebuie să beneficiem de acestea, de toate. Pudra de psilium, dar la fel este foarte important să bem multă apă, fiindcă aceea se umflă în intestine și dacă nu bem apă se poate bloca intestinul. Mare, mare grijă. Semințele de chia, nu mai vorbim. Tot la fel, semințele de in, semințele de chia trebuie înmuiate și consumate ca și gel, nu așa. Nu râșnite și după aceea le adăugăm în orice. Nu, dacă nu e acel gel, nu se pot folosi de către corp. Dacă nu sunt transformate în gelul acela, corpul nu le poate folosi. De asemenea, aceste semințe trebuie să fie păstrate la rece ca să nu fie râncede, fiindcă se râncedesc foarte repede și atunci devin toxice. Sunt atât de multe lucruri de luat în considerare atunci când vine vorba de un stil de viață echilibrat și mai ales de constipație cu care se confruntă cât mai multă lume și copii și adulți și la toate vârstele. 2-3 scaune pe zi ar fi ideal pentru toată lumea și un consum cât mai mare de fibră de calitate. Cam atât pe acest subiect. Dacă mai aveți întrebări, nu le cunosc pe toate, nu le știu pe toate, am și eu foarte multe de învățat și de aplicat în viața de zi cu zi. Fac și eu greșeli, la fel ca toată lumea, deci nu sunt perfectă și departe de perfecțiune. Am atât de multe de învățat și încă de aplicat și da, mă învinovățesc și eu cu toate că nu este bine și spun da, nu ai făcut suficient acolo, ar fi trebuit să faci mai mult acolo, ar fi trebuit să faci în partea cealaltă mai mult. Eu vă înțeleg foarte bine și știu prin ce treceți, de aceea curaj și mergeți înainte cu pași mici, indiferent ce alimentație aveți. Puteți să mâncați orice doriți, nu mă interesează, important să fie din surse cât mai naturale și asta o spun pentru binele vostru și cât mai multă fibră, mișcare, hidratare, aer curat și să ne fie bine la toți.